Haideți încă o dată să ne unim cugetele și să binecuvântăm pe Dumnezeu Tatăl, pe Domnul Iisus Hristos și pe Duhul Sfânt. Amin. Amin. Și să ne binecuvântăm unii pe alții în numele Domnului, iar toți împreună să binecuvântăm pe cei doi, pe fratele Alex și pe sora Priscila, care au venit în casa de rugăciune să invocăm împreună cu ei, cu părinților, cu rudeniile credincioase și cu toți participanții, binecuvântarea Domnului în căsătoria lor. Amin. Amin. Binecuvântarea Domnului e o chestiune fundamentală pentru noi oameni, nu doar în căsătorie, cu atât mai mult și în viața de căsătorie, unde se întâlnesc două persoane, adeseori două caractere diferite, două temperamente diferite, două educații diferite, două viziuni de viață diferite, și pentru ajungerea la identitatea aceea conjugală, la euul conjugal, cum îl numesc unii gânditori creștini chiar, e nevoie de timp, e nevoie de voință, e nevoie de harul lui Dumnezeu, e nevoie de cuvântul lui Dumnezeu, e nevoie de călăuzirea lui Dumnezeu în mod special. Și toate acestea le dorim și pentru fratele Alex și sora Priscila, Dumnezeu să-i binecuvinteze. Am obicei să spun că după actul mântuirii noastre, după aspectele subiective, mai ales ale mântuirii, chestiunea cea mai importantă pentru noi credincioșii de-a lungul întregii vieți rămâne călăuzirea lui Dumnezeu. De altfel, Scriptura spune că și fiii lui Dumnezeu sunt cei ce sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu, în Roman capitolul 8, întrucât e mai greu să te menții în viața de credință și să finalizezi cu bine alergarea pe pământ, decât să ai un început promițător. Nu e suficient să fim născuți din nou, să experimentăm botezul Duhului Sfânt, să ni se oficieze botezul în apă, să intrăm într-un proces de sfințire, cum ar fi normal, până la finalul vieții. Avem nevoie în toate deciziile vieții, și mai ales în cele majore, în multe hotărâri și decizii pe care le vom lua pe parcursul vieții, avem nevoie de călăuzirea lui Dumnezeu. Amin. Chiar și în căsătorie. Unii nu primesc binecuvântarea lui Dumnezeu pentru că se împotrivesc voii lui Dumnezeu printr-o viață imorală. Deci când are loc imoralitate în viața tinerilor, ei sunt în cel mai mare pericol ca să piardă binecuvântarea lui Dumnezeu, prin neascultare, prin călcarea voii lui Dumnezeu. Dar pot să fie tineri care s-au păstrat curați la trup, curați la minte, la ceea ce au privit, la ceea ce au auzit, ce au meditat, ce și-au imaginat, și totuși să greșească în alegere, datorită lipsei de călăuzire. Aș putea spune așadar că două premize fundamentale pentru binecuvântarea lui Dumnezeu în căsătorie este să existe un trecut cu Dumnezeu pe care Dumnezeu să-l poată binecuvânta fără reținere și să existe o călăuzire în alegerea pe care o face mai ales bărbatul, căci după Scripturi, după cuvântul lui Dumnezeu, el are inițiativa, el face alegerea, el cere în căsătorie. Dar bineînțeles că și rolul femeii, tinerei credincioase, rămâne la locul lui, ea putând să refuze anumite cereri în căsătorie, să dețină o călăuzire proprie, și binecuvântarea lui Dumnezeu să vină când cei doi ajung să experimenteze individual și apoi împreună călăuzirea lui Dumnezeu.
Nădăjduim că în cazul nostru, fratele Alex și sora Priscila se încadrează. Domnul să-i binecuvinteze. Domnul să binecuvinteze familia Cosma și familia Ciul, pe fratele Daniel și sora Persida, pe fratele Iacob și sora Geta, bunicii care sunt în viață, frații și surorile trupești, și Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți care suntem participanți la această căsătorie. Amin. Participam la o altă nuntă în familia Ciul și am cunoscut și eu familia Cosma. Și nu doar o familie Cosma, ci una scrisă, exact cum e scrisă și familia noastră. Cosma cu Z, nu cu S. Există aici o nuanță, nu are importanță. Și bucurându-ne că ne-am întâlnit și ne-am cunoscut și auzind de planurile care erau deja arăduite, cum zicem noi ardelenii, programate, ca să mă înțeleagă toți, de atunci am discutat despre participarea mea la această căsătorie și cu ajutorul Domnului împreună cu soția suntem azi aici și mă bucur să particip. Fratele Iacob cu sora Geta sunt dintre prietenii noștri din primii ani ai pocăinței lor aici la Viena. Copiii am cunoscut de mici. Eu îi spuneam la Priscila că seamănă cu o americancă, așa, și are și numele adecvat. Și așa se face că astăzi suntem aici. Mă bucur să pot sluji alături de fratele Ionel, prietenul meu, pastorul dumneavoastră, de toți care vă văd că sunteți destul de rari și vă cunosc, chiar al baiulendii ai noștri, neamul soporanilor, de tinerii și adolescenții care laudă pe Domnul, Dumnezeu să fie slăvit în toată slujirea noastră. Și acum ne vom apropia de câteva gânduri despre evenimentul acesta al căsătoriei. N-o să spunem tot ce ar trebui să spunem unei perechi. Obișnuim, socotesc că și la dumneavoastră, cum am înțeles, se face lucrul acesta, să discutăm cu tinerii premergători căsătoriei în general. Avem studii biblice, avem întâlniri speciale cu ei și apoi să discutăm chiar cu pretendenții la căsătorie până în lucrurile cele mai amănunțite, mai intime, dorind ca tinerii noștri creștini să fie bine echipați, bine învățați pentru drumul acesta al căsniciei. Un drum, parafrazând ceea ce spunea odinioară Domnul lui Iosua, când cu intrarea în țara făgăduită, căci n-ați mai trecut pe drumul acesta. Și Dumnezeu să dea binecuvântarea Lui și călăuzirea Lui tuturor celor ce au pornit pe drumul acesta și tinerei perechi din această zi, fratele Alex și sora Priscila, amin. Aș vrea să spun că în înțelegerea mea din Sfintele Scripturi, căsătoria nu este un scop în sine, prin sine, pentru sine. Nu este un eveniment care ar trebui, cum amintea și fratele dirijor, să primească tot cursul capacităților, înzestrărilor cu care cei doi vin, talentelor lor, darurilor, dacă au, din partea Duhului Sfânt. Și în căsătorie toate se opresc ca într-o mare moartă, de unde nimic nu mai izvorăște, nimic nu mai curge, nimic nu mai binecuvintează în continuare. Înțeleg căsătoria ca o metodă a lui Dumnezeu prin care cei doi ce se unesc în mariaj să se poată mântui mai bine, mai ușor. Și în pasajul care a fost citit de comun acord, bineînțeles, un pasaj consacrat pentru asemenea evenimente de către fratele Ionel, este scris: bărbaților, versetul 25,
Iubiți-vă, nevestele, cum a iubit și Hristos biserica și s-a dat pe sine pentru ea, ca să o sfințească, după ce a curățit-o prin botezul cu apă, prin cuvânt, ca să înfățișeze înaintea lui această biserică slăvită, glorificată, fără pată, fără zbârcitură sau altceva de felul acesta, ci sfântă și fără prihană. Doamne ajută, Doamne dă izbândă. O să revin asupra acestui aspect în dreptul fratelui Mirea, fratelui Alex, dar subliniez la modul general. Scopul căsătoriei este ca cei doi să se poată mântui mai bine, mai ușor, mai în pace. Există și varianta rămânerii în celibat, a necăsătoriei. E o învățătură creștină, o practică a creștinilor. E adevărat, mai puțin întâlnită, studiată și învățată la noi, la neoprotestanți, la pocăiți, dar foarte clarificată în alte denominațiuni religioase creștine. Poate fi, nu ca o regulă, zic eu, ca o excepție, voia lui Dumnezeu pentru câte un tânăr, pentru câte o tânără, să nu se căsătorească, să își trăiască viața și să slujească pe Dumnezeu în celibat, mai ales unii care au o chemare specială la niște slujiri speciale, poate încununate la un moment al vieții lor cu martiraj. Despre asta Scriptura vorbește foarte bine, mai ales Apostolul Pavel clarifică aspectul acesta. De altfel, căsătoria este un aspect al tinereții, o vârstă potrivită la care să faci lucrul acesta potrivit, în felul cel mai potrivit. Tiparul dumnezeiesc este acesta, un singur bărbat și o singură femeie, pentru câte zile le-a rânduit Dumnezeu. Celelalte alternative pe care ne le propune societatea avangardistă a zilelor noastre nu sunt după voia lui Dumnezeu. Și noi, ca și slujitori al lui Dumnezeu, condamnăm orice altă alternativă de căsătorie în afară de aceasta, între un bărbat și o femeie, pentru câte zile le-a rânduit Dumnezeu împreună. Trebuie să subliniem asemenea aspecte, pentru că în ultima vreme suntem asediați, uneori suntem poate chiar avertizați și pe alocuri amenințați, nici să nu vorbim despre lucrurile acestea. Dar cum a zis Mântuitorul, așa a făcut ziditorul de la început. Și așa trebuie să rămână pentru cei care iau aminte la voia lui Dumnezeu până la sfârșitul vremurilor. Căsătoria se face la maturitate, asta presupune o gândire cucerită de Sfintele Scripturii. Gândurile trebuie să fie îmbrăcate în afectivitate, potrivit vârstei, împletite cu sentimentele nobile, curate. Și fratele tânăr cere în căsătorie pe sora care oferă răspunsul. Așa a fost de la început. Că vremurile se schimbă și filozofii și, știu eu, cei care se ocupă cu studiul societății, cu filozofia de viață diferită, ne oferă, ne îmbie cu alte modele, se va constata, cum s-a constatat întotdeauna când s-a lucrat împotriva lui Dumnezeu și s-a luptat împotriva voiei lui Dumnezeu, că mai devreme sau mai târziu va apare eșecul. Când plecăm după tiparul acesta divin, avem șansele să obținem binecuvântarea lui Dumnezeu și să ne putem finaliza cu bine, inclusiv această experiență maritală, să ducem până la capăt jugul căsătoriei și, cum spunea un gânditor creștin, frate Alex, secretul de a rămâne credinciosul Dumnezeu și nevestei este să te îndrăgostești de mai multe ori în viață de aceeași femeie. Adică de Priscila, în cazul tău.
Și pentru asta Dumnezeu ne creează toate posibilitățile. El care ne-a creat după chipul și asemănarea Lui, ne-a înzestrat ca parte bărbătească și parte femeiască, cu tot arsenalul necesar pentru a duce această luptă, cu tot echipamentul artistic, dacă vreți, să o trăim frumos, în culorile cele mai plăcute, mai atrăgătoare, în parfumul cel mai plăcut și mai atrăgător. Doar, cum zice Eclesiastul, să fie funea împletită în trei, tu și ea, în Domnul Iisus Hristos. Din El, prin El și pentru El este inclusiv căsătoria. De altfel, nu știu câți miri gândesc în felul acesta, câte mirese gândesc în felul acesta profund, câți în ziua nunților au gândirea aceasta creștină profundă. La nuntă mirele îl reprezintă pe Hristos, îl prefigurează pe Hristos, îl anticipează pe Hristos, mirele universal, mirele bisericii universale, iar mireasa trebuie să o reprezinte pe biserică, biserica aceea una, fără pată, fără zbârcitură, și tot ce se arată în ziua nunții ar trebui să arate cu adevărat tuturor participanților modelul acesta cosmic. Din păcate, mai ales în ultima vreme, de multe ori suntem surprinși la nunți. Avem surprize nedorite, neplăcute. Și părinții au un rol însemnat aici, și noi slujitorii avem un rol însemnat aici. Dumnezeu să ne ajute pe cei care avem responsabilități să-i putem învăța, să-i putem educa, să-i putem crește pe copiii noștri, pe tinerii noștri în mustrarea și învățătura Domnului. Domnul să le dea lor un duh de ascultare. Aici tinerii ar trebui să spună amin. Copiii ar trebui să spună amin. Adolescenții ar trebui să spună amin. Fiindcă este scris, copii, ascultați în Domnul de părinții voștri, căci este drept. Cinstește pe tatăl tău și pe mama ta ca să trăiești multe zile și fericite pe pământ. Ascultat de părinți nu înseamnă doar atunci când ne trimit la magazin după cumpărături sau să batem covorul sau să-l aspirăm sau, știu eu, să urmăm o școală. Mai ales în chestiunea fundamentală a vieții, de care depinde viața noastră eternă, veșnică, în lucrurile mântuitoare, trebuie să-i ascultăm pe părinții noștri, fizici și spirituali. Pentru că binecuvântarea lui Dumnezeu depinde într-o mare măsură de actul ascultării noastre. Dumnezeu să ne dea inimi primitoare față de cuvântul Lui. Amin. Vreau să vorbesc despre manifestarea iubirii în căsătorie. Dacă inclusiv Papa Francisc de la Roma ar fi spus, eu nu l-am auzit, am citit ce s-a scris în presă, că Biblia nu mai corespunde pentru vremurile noastre și că ar trebui rescrisă. Și dacă mulți, cred că suficient de mulți creștini nu sunt de acord cu această propunere, cu această pregătire a cugetelor creștinilor de pretutindeni, mă gândesc că noi creștinii pentecostali vrem să rămânem fideli cuvântului lui Dumnezeu până la capăt. Amin. Aici iară cineva trebuie să spună amin. Aveți voie să spuneți amin, chiar dacă sunteți mai puțini. Eu pot să predic fără aminul dumneavoastră. Așa se cade. Cum zice o cântare, numai amin și aleluia se auzea în popor. Și asta nu era sustras așa psihologic de predicator, de liderul cântării, de nu știu cine. Asta era Duhul unit al Bisericii lui Hristos. Dacă dorim să rămânem fideli lui Dumnezeu, cuvântului Său, voii Sale,
Trebuie să ne înfrângem pornirile noastre firești, oricare ar fi ele și la orice vârstă. Să fim ascultători de Dumnezeul nostru. Din raiul primordial, prima pereche, prima familie, Adam și Eva, au fost scoși pentru păcatul neascultării. N-a păgubit Dumnezeu că au mușcat dintr-un fruct. Nu știm care a fost fructul acela. În românii zice măr, că merele sunt mai multe pe la noi. Nu asta e important. Nu asta a fost marea pierdere în economia divină, ci păcatul neascultării, pe care mai târziu Samuel, sub inspirația Duhului Sfânt, avea să îi spună împăratului Saul, neascultarea de Dumnezeu, de poruncile lui, de voia lui, de oamenii lui Dumnezeu, este tot atât de vinovată ca ghicirea, ca practicile oculte și împotrivirea este tot atât de vinovată ca închinarea la idoli și terafim, la amulete, la sculpturi, la picturi sau altceva de felul acesta. Bărbaților, iubiți-vă nevestele. Cum a iubit Hristos biserica și s-a dat pe sine pentru ea, ar fi un studiu premarital, zic eu, eficient pentru toți băieții care vor să se căsătorească. Să dea niște răspunsuri, dacă se poate și în scris. Nimeni nu ne oprește să ne organizăm învățătura și să o elaborăm cât mai bine. Cum a iubit Hristos biserica? Cum își iubește Hristos biserica? Hristos și-a iubit biserica anticipat. Nu era biserică când El a iubit-o, a început să o iubească. Era doar în viziunea Lui, cum spune Isaia în capitolul 53. A văzut prin timp, prin vreme, în istoria mântuirii, un popor care o să-i poarte numele. Da. A iubit-o anticipat. Pe dinainte. Cum se spune pe germană, frate Iune? Anticipat. Ziceți, mă, băieți ăștia mei. Pe dinainte. For? Her? Nu știu. E grea germana asta. Știu că e grea. Înțelege anticipat, Alex, ce înseamnă? Noi făceam cereri pe vremea regimului Ceaușist în țară. Și autoritățile nu erau foarte binevoitoare. Și ca să îi sensibilizăm cumva, ne-au învățat și pe noi bătrânii noștri, semnam la urmă cererea, dar încheiam cu următorul citat. Mulțumim că ne veți aproba cererea, vă mulțumim anticipat. Adică noi nu știm exact ce veți face voi și cum veți face, dar noi deja vă mulțumim și în felul ăsta poate vă sensibilizăm să spuneți da, să ne dați un răspuns afirmativ. Biserica nu exista. Doar în planurile lui Dumnezeu, în viziunea Domnului Iisus Hristos ca și cap al bisericii, exista doar în mod potențial, în planul lui Dumnezeu. Erau doar un grup de ucenici, temători, fricoși, care n-au crezut în învierea Domnului, care l-au părăsit, care au venit greu înapoi, cu remușcări, cu plâns amar. Dar Domnul a iubit-o, cum zice aici Pavel, și s-a dat pe sine pentru ea, înainte ca ea să existe cu adevărat. Toți teologii creștini sunt de părere că actul de naștere al bisericii a fost în ziua cincizecimii, când la coborârea Duhului Sfânt, Hristos era înălțat la dreapta Tatălui, a venit celălalt mângăitor care avea să rămână cu ei și în ei și în noi, slăvit să fie Domnul, până la sfârșitul viacurilor. Amin! Tu trebuie să o iubești pe Priscila anticipat. Ce înseamnă asta? Nu cred că știi. Am să spun eu. O fată ca ea, la vârsta ei, la tinerețea ei, cu școlile multe care se fac astăzi și cu aglomerarea asta de alergătură pe care o avem, o fată tânără și credincioasă, este rare ori foarte pregătită ca să fie nevastă.
Poate că a învățat bine la școală, nu știu, n-am cerut detalii de genul acesta. Poate că e o foarte bună gospodină. Poate. Poate are câteva calități, iar altele sunt latente, adică pot apărea, dar n-au apărut încă. Și un rol decisiv o să ai și tu în descoperirea lor, în manifestarea lor. Nu poate o tânără care se căsătorește să fie iubita ideală. Și băieți, dați-vă bine la mine, scoateți-vă din cap tot ce știți din altă parte decât din Biblie, de la oamenii lui Dumnezeu și la scriitorii serioși, solemni de literatură pentru tineri. Uitați filmele, dacă cumva v-ați permis să vă uitați la filme de dragoste, de amor. Dacă au fost alte murdare, Dumnezeu să vă ierte și să vă scape. E scăpa foarte greu, dar Dumnezeu poate face treaba asta. Viața bate filmul, viața bate romanul, bate cartea. Viața e altfel. Filmul, romanul de dragoste, literatura zilelor noastre în care sexul este zeul adorat al zilelor noastre de la copii, care înțeleg să priceapă cât de cât viața și până la bătrân, trecuți de resursele ei, lumea zace în răul acesta. Și nu e aia dragostea, și nu e aia intimitatea, și nu e aia realitatea. Tot ce se spune acolo este o minciună gogonată. Să se vândă bine, ca să capteze, ca să înrobească în final, să țină toată viața rob, să cumperi de la ei marfa aceasta pentru tot restul vieții. Și prosperitatea acelor oameni de afaceri să fie bine asigurat. Poate fi ea, Priscila, cea mai bună gospodină, cea mai bună menajeră, cea mai bună administratoare a casei ei, că el va fi mult la lucru, bineînțeles, cea mai bună creștină, cea mai bună, poate fi ea? Poate, sora Geta? Nu poate. Poate, mame, dragi? Nu poate. Ea va excela într-unul, în două capitole ale vieții ei, în talentele ei, poate în mai multe. Dar în altele nu. Va fi o începătoare. Poate are nevoie de o carte de bucate, poate are nevoie de a experimenta. Repetiția e mama învățăturii, spune un proverb. Dacă ne referim la iertare, zice un dicton creștin, a iubi înseamnă a ierta. A iubi nu înseamnă a spune vreau ea să mă facă fericit și el să mă facă fericită. Aia înseamnă a iubi în lume, în Hristos e altceva. Petre Duculescu, regretatul păstor, predicator, parlamentar român, a scris o poezie intitulată Definiția iubirii și a zis așa în primul vers: iubirea e ce poți să dai, ce aștepți în schimb e lăcomie. Când dai, îți strângi comori în rai. Când ceri, e slugă cu simbrie. Dacă cumva ați plecat în căsătorie cu premiza aceasta, Alex mă va face fericită, Priscila mă va face fericit, schimbați-vă astăzi, de acum începând, schimbați-vă mentalitatea. Aici e vorba de ce poate să dea fiecare, de cât poate să dea fiecare. Secretul iubirii nu stă în cât de mult îl iubești tu pe celălalt, ci în cât de bine resimți că ești iubit de celălalt. Știți vorba aia din popor? Mă, băiete, am văzut că vorbești cu fata cu tare, da. O iubești, ți-i drag de ea, o zici și ei de mine. Te poți îndrăgosti de cine vrei până la urmă. Poți să-ți alegi idealul de cine să te îndrăgostești. Problema e, primești același răspuns din partea opusă, din partea cealaltă.
Ori în creștinism, în gândirea noastră creștină, în practica noastră, iubirea se măsoară nu în cât îmi dă mie cineva, ci fiecare trebuie să măsoare în cât dăruiește el celuilalt. Spunea Richard Wurmbrand, ai auzit de el? A fost un păstor român, protestant, stat în închisoare 14 ani pentru credință, a vorbit cursiv 7 limbi, a predicat în mai multe limbi, este cel mai tradus scriitor de cetățenie română în exteriorul țării, un om înțelept, un om al lui Dumnezeu a fost socotit. A zis în românește, nu în toate limbile la fel, în românește, dragostea se scrie iubire și se citește sacrificiu, jertfă. Declarații frumoase poate să facă un poet. Și noi românii zice că ne-am născut poeți. Despre nemți se spune că s-au născut mecanici. Despre ruși că s-au născut cântăreși și așa mai departe. Noi românii zice că ne-am născut poeți. Putem face poezii repede și frumoase. Dar care femeie e convinsă de dragostea unuia care scrie doar poezii și el bani acasă nu aduce și el mâna nu pune și el sacrificiu nu face și de fiecare dată la așteptările ei îi spune câte un vers frumos de poezie. Mulți nu sunt în stare nici de asta, e adevărat, dar să presupunem. Și iubirea e ce poți să dai. Ce aștepți în schimb e lăcomie. M-am căsătorit cu ea, zicea unul, că am crezut că mă va face fericit. Îmi va împlini toate așteptările, toate pretențiile, toate mofturile mele. Mă va ierta mereu și fără condiții. Va fi binevoitoare pentru totdeauna. Îmi va da totul și eu nu voi da nimic. Sau voi da foarte puțin. Nu. Asta nu iubire, nu iubire de tipar dumnezeiesc, nu iubire creștină, dumnezeiască. De aia, foarte multe vipuri al zilelor noastre, din orice domeniu ar fi ele, se căsătoresc cu atâta fast, cu atâta pompă, cu atâta cheltuială, cu atâtea filmări și poze și se despart unii la zile, la săptămâni, la luni. Poate cel mult pentru alții, răutate sau de ochii lumii rămânând oarecum într-o anumită relație. Pentru că nu este iubire. Bărbaților, iubiți-vă nevestele cum a iubit Hristos biserica. Anticipat. O iubești pentru cum va găti peste 5 ani? Să vezi după 20 de ani. O iubești pentru cum va ști ea anumite așteptări ale tale să ți le împlinească cu câtă frumusețe, cu câtă delicatețe, cu câtă inteligență peste 5 ani? Eu zic că cam 5 ani e un timp optim când cei doi se dumirește ce au făcut, cum ar fi azi. Și de acolo încolo depinde de mulți factori. Dar cam 5 ani voi aveți nevoie, și tu ai nevoie de o iubire anticipată, pe dinainte. Te iubesc nu doar pentru ceea ce ești. Hristos nu a iubit biserica pentru ceea ce era în momentul când s-a jertfit pentru ea. O fază incipientă, slabă, rătăcitoare, fragilă. A iubit biserica pentru ceea ce avea să fie ea în momentele ei de glorie, de martiraj, de evanghelism, de sfințire, de laude la adresa lui, de ascultare de el în toate lucrurile. Hristos își iubește biserica în mod total, adică pe ea și numai pe ea. A, dacă noi mai spunem că e bine în orice religie, că mântuirea e un vârf de munte și toți pornim de pe unde ne găsim, fiecare pe câte un traseu, dar tot acolo ne întâlnim,
Biblia nu spune așa. Mântuitorul a spus, eu sunt calea. Asta e articol hotărât. Eu sunt viața, eu sunt adevărul. Eu sunt calea, adevărul și viața, după cum este scris. Dar El își iubește o singură biserică. Am citit acasă la voi, Priscila, ce spuneam Psalmul 45, în mod profetic, împărăteasa e una, așa? Cum scrie și în Cântarea Cântărilor, frumoasă ca luna, mândră ca soarele și înspăimântătoare, ca niște oști în defilarea lor. Biserica este una singură, din miile, din sutele de mii sau milioanele de adunări locale, creștine, de orice denominațiune, de orice culoare, care îndeplinesc criteriile fundamentale creștine, de acolo se va strânge într-o zi mireasa. Vino să-ți arăt mireasa, nevasta mielului, spunea îngerul în Apocalipsa lui Ioan. Și noi avem o cântare corală. Vino să vezi mireasa. Hristos iubește pe aceia care alcătuiesc mireasa lui, trupul lui, biserica lui, fără pată, fără zbârcitură. Ei au cel puțin idealul acesta, au programul acesta. Cum zicea omul lui Dumnezeu, Mica, în capitolul 7, versetele 7 și 8, nu te bucura de mine, vrăjmașă, căci chiar dacă am căzut, nu mă argumentez, nu mă explic, nu mă motivez, mă voi ridica iarăși. Asta este ținta, învățătura mea, idealul meu. Chiar dacă sunt în întuneric, totuși Domnul este lumina mea. Trebuie să existe cel puțin această viziune. Noi, într-o zi, trebuie să ajungem fără pată, fără zbârcitură sau altceva de felul acesta. Amin! Amin! Spun și pentru dumneavoastră dacă nu spuneți. Pe ea și doar pe ea. Nici o altă femeie. Oricine ar fi, oricum ar arăta, oricâți bani ar avea, oricât de ispititoare ar fi. Ea, de azi înainte, ea și doar ea. Știi treaba asta, nu? Așa și-a iubit. Așa își iubește Hristos biserica. Și noi suntem atât de împliniți când știm că Domnul ne iubește. Că este dragoste. Că dragostea de la lui de la noi nu se va muta. Pot să se clatine munții, pot să se mute dealurile. Dragostea mea de la tine nu va merge nicio altă parte. În toată Scriptura Dumnezeu s-a asemănat cu un bărbat care e într-o relație profundă cu poporul credincios, asemănat cu o femeie. Și niciodată Dumnezeu n-a vorbit de o lepădare totală. A vorbit, câteva clipe te părăsise, mi-am întors fața de la tine și a lăsat Israelul de odinioară 70 de ani în captivitatea babiloniană. Întotdeauna au spus, dacă vă pocăiți, dacă vă întoarceți la mine, am să vă iert toate păcatele, am să uit toate nelegiurile voastre, am să le adun în adâncul mării și o să fiți pentru mine ca mai înainte. Pe profetul Osea, Domnul îl pune în actul acesta profetic să facă un gest de felul acesta cu Gomera, tocmai ca să vorbească clar poporului că dragostea lui e totală. Și încă ceva, Alex. Cum îi spui ei, cum o vei dezmierda, poate ai și învăța lucrul ăsta, să nu mai spui la nimeni. Florile care, astea-ți plac din buchetul de mireasă, îi le dai numai ei. La alte doamne, dacă se cade, la mama, la altcineva, le dai flori, alte flori. Ea va fi foarte atentă la aspectul ăsta. Asta va construi ceva solid în inima ei. O dragoste totală e mare lucru. Hristos își iubește biserica definitiv. Nu are un plan 2. Nimeni dintre cei credincioși n-ar trebui să plece în căsătorie cu planul B. Să spună, o iau pe fata asta, cât de cât corespunde la ce vreau eu. Dacă nu-mi convine, dacă mă supără, dacă la un moment dat nu mai corespunde, o las. E plină lumea de fete. Ne spun sociologii, 4 femei la un bărbat pe pământ. Ce? Ai de unde alege, domne, nu? Nu. Ai permis de conducere.
Căsătoria este drum cu sens unic. Parcă Eibenstrasse se spune în germană, nu? Eibenstrasse. Nu intri cu gândul să dai înapoi. Aici nu se fac manevre ca pe alte străzi, ca în poligoane, ca pe pistele de, știu eu, încercare. Nu. Când ai intrat pe o stradă cu sens unic, te duci înainte și doar înainte și foarte atent. Și trebuie să ieși la capătul celălalt. Trebuie. Asta să fie un prerogativ fundamental. Trebuie. O filozofie de viață indispensabilă. Voi trebuie să mergeți împreună până la capăt. Amin. Anticipat, total și definitiv. Dacă cineva găsește și alte sensuri, să mi le spună și mie, nu mă supăr, slăvit să fie Domnul. Așadar, bărbatul este chemat să manifeste iubirea în căsătorie prin conducerea femeii și a copiilor. Când îi va da Dumnezeu și câți îi va da Dumnezeu? Eu așa cred, frate Alex. Eu așa am trăit în familia mea. Și la anii ăștia, când sunt bunic, când izvorul nașterii de prunci la noi s-a oprit, nu am nicio condamnare pe cuget. Nu am nicio remușcare. A conduce nu e doar o cinste, e și o mare responsabilitate. Au fost vremuri dificile pentru țări și pentru state, când nici un partid politic, când nici un om de stat n-a acceptat să-și asume conducerea. Era atât de riscantă. Dumnezeu ne dă la pachet binecuvântarea cu responsabilitate. Ne dă cinstea de a fi capi ai nevestelor noastre, ai familiilor noastre. În același timp ne cere responsabilitatea de a cârmui, de a conduce după voia Lui. Nu e o conducere militară, nu e o conducere condiționată economic, financiar, nu e o conducere pe bază de mușchi, de forță, de violență, e o conducere organică. Centrul nostru de comandă al organismului nostru este capul, creierul, de fapt, care e așezat în cap, nu? În cavitatea craniană. El dă niște comenzi de acolo, ne spun anatomiștii, biologii, oamenii de știință. Nu sunt comenzi militare, nu sunt condiționate financiar sau de alt gen. Sunt niște comenzi biologice. Dar toate mădularele le ascultă. De asta depinde toată armonia, toată sănătatea organismului nostru, de fapt toată fericirea lui. Suntem chemați ca și capi ai neveselor noastre și ai familiilor noastre să conducem organic, prin convingere. Prin exemplu personal, spunea ceva fratele Ionel. Să conducem așa cum a condus Domnul Hristos. Și cum zice Scriptura, El și-a câștigat un popor care să fie al Său și să-i poarte numele. Biserica pe care și-a câștigat-o, zice în Fapte 20, cu însuși sângele Său. Și toate fericirile căsătoriei și ale vieții trebuie subordonate acestui deziderat fundamental, mântuirea voastră. Umblarea în voie lui Dumnezeu. Voia lui Dumnezeu, 1 Tesaloniceni, capitolul 5, este sfințirea voastră. Nici în căsătorie n-ai voie să faci tot ce vrei, să-ți permiți tot ce vrei, să vorbești cum îți vine câteodată, să te exprimi, să beneficiezi unul de celălalt oricum. Toate sunt reglementate de cuvântul lui Dumnezeu și de bunul simț care Duhul lui Dumnezeu l-a lăsat în noi și de care spune Scriptura bunoară în Proverbe, în capitolul 6, învățăturile de bunul simț. Iubirea este baza fericirii în univers. Toate făpturile din univers aleargă după fericire. Când vrei să fii sătul și cu o mâncare bună, de fapt vrei să fii fericit. Într-un anumit fel.
Și gândiți-vă la orice domeniu vreți, să câștigi mai mulți bani, să ai o mașină mai dotată, și așa mai departe, să faci o călătorie în care să vezi ce n-ai văzut sau ce n-ai auzit, toate astea noi le socotim ingrediente ale fericirii. Ele nu sunt adevărate, așa cum le gândim noi de cele mai multe ori. Psalmistul spunea în Psalmul 73, Asaf, care n-a fost numai un mare cântăreț, a fost și un mare învățător și un proroc. Dă-ne, Doamne, și astăzi cântăreți de felul ăsta. Amin. A zis, cât pentru mine, fericirea mea este să mă apropiu de Domnul. Asta e secretul fericirii. O inimă mulțumitoare este secretul fericirii. Cine are o inimă mulțumită, are un ospăț, are o nuntă necurmată în viața lui. Slăvit să fie Domnul! Iubirea este planta care crește doar în pământul neprihănirii, a curăției după voia lui Dumnezeu. Oricine calcă aceste programări divine nu va fi fericit niciodată. Nu va fi pe deplin fericit, nu va fi cu adevărat fericit. Așa că poți să vezi doi bătrânei de 80 de ani, gârboviți, șchiopi, deformați fizic, cărunți sau pleșuvi, mergând de mână amândoi, oprindu-se la un moment dat și uitându-se cu drag unul la altul. Ea se iubesc. Și nu mai este aproape nimic din ingredientele iubirii lumești. Nu mai este. Cum zicea fratele Viluca de la Cluj, noi, voi astăzi primiți un borcan de miere. Se vorbește de luna de miere a mirilor. Asta e un concept greșit. Ce nu o mâncați repede și tot, să vă ajungă până la bătrâneți. Aici ar fi multe de explicat. Eram în Suceava, într-un magazin din ăsta mare, cum sunt acum și la noi în România, un mega magazin, cu un frate, cumpărasem ceva de acolo, azi săptămâna, tot la o nuntă, și înaintea noastră am văzut o pereche, am văzut că-s frați. Sora era îmbrăcată cu vincios, din cap până în picioare, fratele ducea o plasă greuță în mâna stângă și cu mâna dreaptă o ținea pe ea de mână. Ea era căruntă, erau oameni trecuți de 60 de ani și am zis fratele cu care era, Iacobe, cine-s frații ăștia? Fratele, cum pui niște întrebări aici la noi, în Suceava e densitate mare de pocăiți, nu știu cine-s, nu-i cunosc. Zic, măi, vezi că eu vorbesc ceva cu ei, să nu te superi. Și când i-am ajuns, i-am salutat cu pacea Domnului, n-am crezut că greșesc, n-aveam cum. Și dacă n-ar fi fost pentecostal, dacă erau creștini după Evanghelie sau baptist sau ortodox să fie, nu era greșit să-i salut în felul ăsta. Ei m-au zâmbit și m-au recunoscut de la vreo predică. Și am zis, mi-a crescut inima să vă văd ținându-vă de mână aici în magazin, unde numai tinerii umblă de mână, nu? Mi-a crescut inima, Domnul să vă binecuvinteze. Și ei mi-au zâmbit. Am văzut că s-au emoționat. Fratele era chel, nu mai avea păr, sora era căruntă. Oameni trecuți de a doua tinerețe. Se iubeau. Acolo deja se atinge iubirea în viziune divină. S-a citit, nevestelor, fiți supuse bărbaților voștri ca Domnului. Și bărbatul este capul nevestei, după cum și Hristos este capul bisericii, el mântuitorul trupului. Și după cum biserica este supusă lui Hristos, tot așa și nevestele să fie supuse bărbaților lor în toate lucrurile. De-aia nu-l înghin mulți pe Apostolul Pavel, că a scris niște lucruri teribile. A, pentru vremea lui, spuneam unei surori de naționalitate americană, Statele Unite, căsătorită cu un român de-al nostru, într-o discuție de familie, Biblia spune, soră, că nu trebuie să te ridici mai pe sus de bărbat. Și am zâmbește așa, provocator, și spune, da, învăța se românește, numai cât el, numai presus, numai cât el. Asta înțelegem noi aici, fi supuse bărbat, nu vreau să dau idei unei creștine neîmpăcate cu soarta. Asta vrea să spună cuvântul, cât el. Îmi spunea un frate de la noi, am venit de la Cluj, de la o biserică, nu dau nume,
persoană importantă, cum zicea Caragiale, zice, am asistat la un frate predicator care nu știu câte zeci de minute s-a chinuit să ne explice și să ne dovedească, dar n-avea cu ce, că e vorba de o egalitate, nu de supunere. La ce a mai scris Apostolul Pavel? A fost inspirat sau nu a fost? Credem în imanența, în inspirația Scripturii sau nu mai credem? Da, înaintea lui Dumnezeu, ca persoane, bărbatul și femeia sunt egali. Când vorbim de căsătorie, de rolul destinat de Dumnezeu, sunt funcții diferite. Și valoarea nu ne-o dă dacă eu conduc sau celălalt conduce. Valoarea este dacă fac ceea ce Dumnezeu mi-a încredințat mie cu călăuzire divină. Femei, Domnul i-a cerut să manifeste dragoste în căsătorie prin supunere. Prin supunere. Asta înseamnă să-ți înfrângi eul tău, uneori dorințele tale, planurile tale. Ai dreptul să spui, Alex, mie nu-mi place asta ce spui tu, nu-mi place programul ăsta care tu l-ai gândit pentru familia astăzi, eu aș fi vrut asta sau aia altă. Pentru că sunt o femeie credincioasă, pentru că am un Dumnezeu adevărat și cred în Scriptură, uite, mă supun, din dragoste, pentru că te iubesc, mă supun. Și cu vremea El va face planurile altfel. Trebuie să ai răbdare. Supunerea nu-i ceva ușor. Dacă am luat importanța ceea ce ne-a destinat Dumnezeu bărbatului și femeii în căsătorie după dificultatea a ceea ce Dumnezeu ne cere, poate că uneori e mai dificilă supunerea decât conducerea. Și a-ți asuma din dragoste supunerea este un gest de maturitate, de ascultare de Dumnezeu, de inteligență. Femeia este cununa bărbatului ei. Trebuie să închei. După cum biserica este supusă lui Hristos. O biserică, cu cât este mai supusă lui Hristos, va avea mai puține obiecții, va avea o slujire mai profundă, mai marcantă și mai continuă, va fi o biserică mai curată, mai în voia lui Dumnezeu. Cu cât îl înțelege mai puțin pe Hristos, îi se va supune mai puțin și va avea obiecții. Da, de ce asta? Da, de ce trebuie și asta? Da, cine cere asta? Da, stă mântuirea și în asta? Va fi o biserică pe care nu mi-aș dori să o păstoresc. Biserica ce îl cunoaște pe Hristos îi se supune din dragoste. Femeia care își cunoaște soțul, îi cunoaște viziunea, se citea mai sus, vorbiți între voi. Ea se va supune, va crede în proiectele lui, în conducerea lui. Îi va da gir pentru ceea ce stă înainte. Și dacă nu va face bine, Dumnezeu îl va lămuri într-o zi. Cum o va putea lămuri și pe Dumnezeu? De aceea încearcă să-l cunoști, Priscila. Tu încă nu-l cunoști. Spuneau bătrânii noștri, pe vremea când se exploata sarea cu târnă copul, se făcea pâinea cu mâinile și se cocea în cuptor. Erau fabrici. Și trebuie să mănânci un sac de sare, și cam cum zic medicii, maxim un degetar pe zi, și un car de pâine, de-aia frământată cu mânuțele și coaptă câte două, trei în cuptor. Abia apoi te cunoști unul pe altul. Te trezești după 20 de ani, că zice el, a, asta mi ești. Eu nu te-am cunoscut așa. Asta mi ești. Sau ea să-i spună, a, deci tu ăsta ești. A noi n-ar trebui să fie așa. Foarte interesant. Am să fac o afirmație teribilă și să-mi închei predica abruptul, să-i rămână și la fratele Ionel ceva. Că el a fost bun cu mine, Domnul să-l binecuvinteze. Căsătoria e locul unde ne descoperim defectele. Și avem șansa să ne le corectăm. Când îmi spune câte un tânăr, frate Nicu, vreau să mă însor. Ai găsit-o? Zic, da, slavă Domnului. Și eu zic, așa mă uit la el și încrunt și aspru, zic, știi că are probleme. Și el se uite speria la mine, păstorii știu multe și... Oare ce știe, frate Nicu?
Și eu zâmbesc și spun, are defecte. Și el nu zice nimic, încă se gândește și eu spun, și tu ai defecte. Și atunci omul se lămurește că nu e ceva grav. Defectele nu sunt ceva grav. Sunt lucruri care fac parte din natura noastră, încă netransformată. Transformarea noastră din slavă în slavă, dintr-o etapă în alta, are în vedere multele noastre slăbiciuni, defecte. Și în căsătorie le descoperi. Până acum n-ați avut cum. El a venit numai îmbrăcat frumos, pieptănat, tuns, mai decent ca alți tineri care i-am văzut pe aici, deși mire astăzi, parfumat, cu un parfum bun, nu? Ea la fel. Poate nu v-ați permis nici să tușiți unul în prezența celuilalt, nu? Dar cu vremea se descoperă defectele. Și atunci să nu gândiți, ăsta mi-ești, asta mi-ești. Atunci să zici, Doamne, luminează-mă, călăuzește-mă, cum să fiu un conducător bun pentru ea, cum să fiu un ajutor bun pentru el, să scape și de asta, să semănăm în loc o virtute. Iar în împărăția lui Dumnezeu, unde vom moșteni împreună harul vieții, cum zice Apostolul Petru, să ne mai binecuvântăm odată acolo întâlnindu-ne, că Dumnezeu ne-a unit destinele, ne-a făcut unul pentru celălalt, cazul vostru, astăzi, să putem ajunge în împărăția sa cerească. A Lui să fie slava, cinstea și mulțumirea în vecii vecilor și astăzi. Amin.